Noaptea trecută, la Spitalul de Urgențe Sfântul Ioan, au fost transportați patru tineri cu vârste cuprinse între 18 și 32 de ani, care au consumat droguri legale. A fost o noapte nobotanică la Spitalul Clinic de Urgență Sfântul Ioan, patru pacienți ajungând în stare gravă în urma intoxicației cu astfel de produse. Mai mult decât atât, trei dintre aceștia au pus probleme deosebite pe durata terapiei și transportului, atât pe ambulanță, cât și în serviciul nostru de urgență, în special datorită agresivității extreme. Personalul medical din unitatea de primire a urgențelor a reușit cu greu să stăpânească unul dintre pacienți. Odată cu picioarele în mașină, în jurii. Nu puteam să-l țin, ne-am oprit. Am solicitat poliția, poliția nu a mai venit. Am încercat să ne muște, dar la urmă am reușit să-l liniștim. Ce a făcut în ambulanță? Am încercat să distrugă mașina, a lovit în aparatură, l-am legat cu chingile din dotare și am reușit până la urmă să ajungem la spitalul de urgență. Trei din cei patru consumatori de etnobotanice au rămas sub supraveghere medicală.